Bună ziua, doamnelor, domnilor și dragi copii! Dacă vă e frică de mumii, atunci să nu vă duceți la noul muzeu al civilizației egiptene din Cairo. Acolo au ajuns 22 de faraoni mumificați, care au trăit cândva în Egiptul antic. Aceștia se numără și celebrul Ramses al II-lea, care a domnit 67 de ani. Mutarea mumiilor a costat Egiptul câteva milioane de dolari, investiți inclusiv într-o paradă grandioasă. Aceasta s-a desfășurat pe o distanță de 5 km în centrul capitalei egiptene și a fost urmărită de mii de oameni. Atenție, egiptenii! Se tem că mutarea mumiilor va deslănțui un blestem al faraonilor și pun deja pe seama acestei năpaste mai multe accidente care s-au petrecut între timp la Cairo. Noi le transmitem faraonilor respectul nostru și încheiem aici știrea. Imaginile cu parada de aur a faraonilor au făcut în conjurul lumii și au ajuns și aici, la școala de televiziune Dicție.ro. Vizionare plăcută!